Michaela? Ce-ai făcut? Hă? Ce-ai făcut? Cred că s-au dus și pe supat, așa-i? Bravo, mami. Michi, cum faci tu bravo? Bravo? E bine, ocupată să faci bravo acum. Bebele se joacă aici liniștită cu jurile mele. Iar eu fac ședință foto la gene aici. Deci eu vreau să filmez. Stați așa. Dar chiar nu mă pot concentra, că vine să arăt că cineva îmi face masaj pe la spate. Vrei să-mi faci părul? Vrei să-mi faci părul, mama? Hei, ce-ai deschis acolo? Cu ce te joci? O secundă, nu s-a atentă la ea și face câte o trăznaie. Stai așa să se întoarcă, mami. Stai să nu cazi. Băi, bebelușule. Băi, spirtule, băi. Opa! Ce faci, mă, bebelușule? Dar nu-ți mai ajung rujurile să te joci cu ele. Ai scos bateriile astea de la rață. Hai să le punem deoparte, că oricum ai stricat-o, că ai trântit-o de foarte multe ori pe jos. Și nu mai mergem să și aude în asta. Danga, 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 danga. Danga, danga, danga. Deci nu aveți idee cât de fericită sunt că mi-au venit genele ieri. M-am chinuit foarte mult eu. Nu eu, mai mult soțul meu, că el a făcut tot felul de acte și așa, eu nu prea mi-am bătut capul cu treaba asta. Eu doar am zis cum vreau să fie și el s-a ocupat de restul, deci îi mulțumesc foarte mult. A luat genele! A luat genele! Mama, ce faci? Le bagi în gură? Aia vrei să fie cutia ta? Da, vrei să fie cutia ta? Hai, totuși nu vrei să îi le dai la mami. Hai să îi le dai la mami. O, Doamne. Trăgești de floare? De floarea lui bunica. Ne bate bunica dacă vede că i-am rupt floarea asta. Cred că e orhidee. Da, și spun că cred că pentru că nu cunosc florile, nu pot să zic că nu-mi plac, că îmi plac, dar mi se pare că trebuie foarte bine îngrijite și eu nu reușesc să fac treaba asta și mereu mi mor, deci mai bine să le cumpere cine are timp de ele, nu eu. Și da, nu știu denumirea, în afară de trandafir, lalea și garoapă și mai știu și eu câteva bujor, că bujorii sunt preferații mei. Crin, hai că știu câteva. E bine. Am trecut de la o chestie la alta. Da. Am pus eu aici să nu își bage degețelele pe la sărtare. Ia priviți cum mă machez eu. Michi aici care nu de mult s-a trezit. Voi doarme lângă ea. Îmi caută prin geanta cu fonduri de ten. Scanciufulită, dar vreau să mă machez puțin ca să-mi pun genele. Aici n-am apucat să blenduiesc asta, că am apucat să mă machez și după aia mi-am dat seama, dar eu de ce nu filmez. Și acum mă machez împreună cu voi. Iar mă uitam la mine dacă să mă uit în camera. Mă machez în oglinda asta micuță, paleta asta e de la farmacie. Nu se mai vede pentru că eu când o șterg cu tot îmi vine să zic acid isopropilic, dar nu e acid. Alcool izopropilic, așa. Mi se împrăștie tot pe aici. Mă machez repede, repede, că nu știu cât stă Michi cu minte. Unde-i pudra? La tine, Michela. La tine pudra. Da. Împarți cu mine.
Uite, fii atentă că ți-o dau înapoi. Uite-o. Ia-o tu. O iei? Nu o iei? Dacă nu o iei, o pun aici. Am fardurile toate aruncate pe pat, aici. Eu mă machez pe jos. Pă, ce viață! Vezi, Michi, ce ai făcut? Stai că mă dau un telefon. Că... Să-ți fie de bine, mami! Ați auzit-o? Să-ți fie de bine, mami! Este purțănuță! Tu mai lipseai, băi, de aici. Bună dimineața! Te-ai trezit? Iar ai răgăit! Iar ai răgăit! Mi-am făcut și sprâncenele. Vreau să-mi fac ceva cât mai repede. Nici nu știu dacă să mă dau cu fard sau nu, doar să-mi sprâncenele. Te mai și pe tine așa. Hai să mă dau, dacă tot am iluminatorul aici. Și uite, hai că mă dau și cu fard, că mă dau din iluminator. Fac așa un machiaj lucios. Vedeți și voi ce fac eu pe aici? Dar nu prea se vede. Cred că ar trebui să bag aia în priză. Revin. Ia uite, Michi, cine vine? Cine vine? A venit bunica, că trebuie să-i luăm o fetiță și să plecăm. Unde plecați? Plecăm? Plec și eu cu voi. Ha? Mergem la director. De unde-i? O zis să duc și pasta mică cu noi. Cum adică? Așa bine. Mami! Ăștia vor să te fure! Așa. Și mă dau să se aranjeze, să se odihnească. Din asta să vedem. O sare din asta. Am primit o sare din Salina. Din joc. Dar tu știi că am zis un pic dimineața. Și Cori au făcut treaba asta să vadă dacă chiar îi sare. Da, da, și sare. Sufletul bun Să nu-ți faci labele în paleta mea, dă-te jos. Măi! Boi! Te iubesc. Se arăta găoaza aici. Te iubesc, frumoasa mea. Te iubesc, frumoasa mea. Hop, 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 ce așa. Hopa, hopa, hopa. Hopa, hopa, hopa. I-am Cu ce ne îmblăcăm? pus husa la căruț. Cu ce te Și prima dată am pus-o greșit și după aia a trebuit să scot nu știu ce. Dar ne-am descurcat. Viața lui bunică, ce pentru buioacă, mamă, cum să se ție pe mine. O, ce mică. Ne-am plimbat pe aici prin curte. I love you. I love you, fată frumoasă. Am făcut poze la gen. Ne-am uitat la desene. S-a uitat astăzi așa. Chiar părea interesată. Era să-și prindă degetele la sertar. La fix am prins-o. Aoleu. Bunici, ce nu mă auzi bunica? Păi da, să nu doară fetița. Fetița mea cum păsidavă. Da, bunic. Opa! Am murdărit tu țorapii, te-a făcut ca
Ca un Niște porțelus. purței a făcut acolo. Vezi că te duce bunica. Mergem tăi, bunii. Mergem și noi un pic plimbăreți așa. Să te vadă oamenii ei acolo. Că să iei pe Lili cu aia mică. Bine. Zic că mie mi-e somn și iară dorm. Nu, să nu dormi. Prințesa mea! Vrei să ieși, mami, la plimbare sau o aduci pe bunica ta și pe bunicul tău imediat acasă? De urgență, așa îi aduci acasă. Să stăm noi, nu știu. Dai gurița. Dă-i pupa, mama. Dă-i pupa, mama. Dă-mi tu pupa. Cheliuță. Michi, Mecanițelul ăla negru. unde pleci? Zic, plec cu bunica la plimbare. Unde pleci, mama? Ce am văzut negru? Unde pleci, iubita? O agentă, trebuie să fie pe bancheta, în spate. Fă pa. Michi, îmi faci pa? Michela? Hello? Îmi faci pa? Îți bate soarele în față, mama. Pleacă fetița la plimbare? Pleacă fetița la plimbare? Tu porțeluța tu. Îi dai la mami mânce să văd pupă. De pusi. Râzi? Pa, mama. Pa. Mami? Pa, mama? Gata, am îmbrăcat-o pe Michela și o ieșit mama cu ea, așa că în continui machiajul. Tot pe jos am rămas, tot cu astea în față am rămas. E bine. Și acum să mă duc să-mi iau gelele și să văd care le pun. Că am un telefon undeva la lumină să vedeți mai bine cum mi-l Gata, am ieșit afară. Are picură. Am crezut că picură și mi-am scos hainele. Nu picura. Te vezi? Nu te vezi? O ieși sora mea în pijamale și toată ciufulită și după asta de comenta că o pun pe YouTube așa. Îmi pun geluțele astea. Blossom le-am dat denumirea. Le deslipesc cu grijă. Sunt atât de finuțe și de drăguțe, îmi plac maxim. Nu prea focalizează bine, dar le-am făcut poze și le-am pe pagina mea de Facebook și de Instagram și peste tot. Mi le pun prima dată puțin așa la ochi să văd dacă mai trebuie să tai din ele, că sigur mai trebuie să tai din ele. Vreau să vedeți și voi ce fac eu aici, da? Parcă aș mai tăia foarte puțin. Tai puțin de aici. Foarte puțin. Că dacă tăiem mai mult, nu mai avem după acum să le punem la loc. Pun adezivul de la cupion.
îmi plânge un cățel, vrea afară. Îl pun bine pe partea, nu se vede, pe partea asta din interior și foarte, foarte puțin și pe partea de exterior. Ele oricum au o bandă atât de subțire. Treaba asta îmi place foarte mult, că nu sunt absolut deloc grele la ochi. Lipiciul se va face transparent. Așa arată acum. Și le aplicăm la ochi. Nu trebuie să vă grăbiți, că trebuie lăsate puțin, altfel nu se vor lipi. Vedeți? Nu mă grăbesc. Nu am pus lipiciul și imediat țaca-paca. Lasă un pic. Le fixez prima dată pe centru. După aia în colțul exterior. Și acum la sfârșit în colțul interior. Iar acum trebuie în continuu împinse până se usucă adezivul. Se pot pune și cu mâna și cu penseta. Mie mi este mai ușor cu penseta când mi le pun mie. La cliente, sincer, pot să le pun și cu mâna, dar mie nu prea pot. Fac mișcări ușoare de împingere și se fixeze, mai ales în colțuri. Da, am zis că nu prea pot cu mâna. Și când îmi place cum arată, las așa. Vedeți diferența? Cum arată fără și cum arată cu. Dă un look, nu știu, mult mai diferit. Pot să merg oriunde așa, machiată. Chiar arată bine. Și ați văzut că pe plape mi-am pus doar puțin iluminator cu degetul. Și foarte, foarte puțin fard maro, atâta. Deci ce-mi plac. Acum vine să mă uit numai la mine în oglindă. Cred că data viitoare le tai puțin mai mult de aici. Mai tai un rând de fire, că parcă se prea lunge aici în colț. Hai să facem aceeași treabă și la ochiul ăsta la alt. Despicem banda cu grijă. Tăiem colțul. Exterior foarte puțin. Punem lipiciul. Mai este bun și lipiciul de la Duo. Dar eu cum tot fac cumpărături de la Cupio pentru unghii și așa, mi-e mai ușor să-l cumpăr pe acesta de la Cupio. Mi se pare că sunt atât de liniștită fără Micheila, dar în același timp am așa, capul meu zboară numai, oare ce face Michi? Oare plânge? Oare s-a lovit? Chiar dacă mama m-a crescut și pe mine și pe sora mea și știu că are grijă de ea, în capul meu tot asta se învârte. Adică și când sunt liniștită, practic,
Nu sunt liniștită, nu știu cum să zic. Mamele sigur înțeleg ce vreau eu să spun aici. Restul nu cred că înțeleg. Le fixez pe centru. Pe exterior. Fir de pădăr meu. Vedeți acolo? Mă gândil. De ce mă gândil? Nu știu ce am. Deci când am pas, vine să râd și să mă scarpin. Oricine poate învăța să facă treaba asta, adică chiar nu e greu. Deci nu știam acum de mă gândil, dar mă gândil rău de tot, nu mi s-a întâmplat niciodată treaba asta. Gata, am terminat. Și ca să fiu și mai drăguță în casă, o să-mi dau și drumul la păr. Așa, ce fulim puțin. Mi-am făcut, după ce m-am spălat pe cap, niște bucle cu ondulatorul. Și asta e a treia zi și încă sunt ok. Sunt destul de lăsate, că am stat și prin ploaie. M-am plimbat acum ieri. Vreau să zic acum 2 zile. Nu, ieri m-am plimbat prin ploaie cu fiica mea pentru că nu vrea să stea în casă. Eu am învățat-o să o scot toată ziua și să o plimb și nu suportă să stea în casă. Așa că o trebuie să o pun în căruț și pe ploaie, tip, am ieșit la plimbare. Și evident că eu nu mi-am luat umbrelă pentru că am văzut că picură puțin și a început la mai tare și a plouat. Și părul mi s-a blegit. Acum o să profit că am fi cu mami și cred că mă duc și fac o baie, adică stau în cadă, mă relaxez, chiar dacă sunt machiată, chiar dacă mi-am pus genele, numai bine așa le și testez la aburi, dacă rezistă, dacă e tot ok. Dar na, importanță mare are și lipiciul aici, deci depinde ce lipici vă alegeți. Din câte știu, lipiciul acesta de la Cupe este foarte, foarte bun. Pe viitor o să vreau să-mi scot și propriul meu lipici, doar că am multe bătăi de cap cu asta, până găsesc o variantă bună și nu știu, trebuie să testez multe și vom vedea. Așa că vă las, mă duc să-mi dau drumul la cadă și să stau în cadă, să profit de timpul ăsta eu cu mine. V-am pupat și ne auzim când vine Michi acasă să vedem dacă i-a plăcut la plimbare. Fetelor, cu această ocazie vă anunț de acum înainte, vă rog înainte cu o zi să-mi confirmați programările, deoarece mie din când în când mai lipsesc pagini din agenda. Mami, ce faci? Asistenta mea nu prea este bună, că îmi rupe paginile în loc să-mi țină evidența programărilor, dar na, aia e începătoare. O să învețe pe parcurs cu ce se mănâncă această treabă, poftim, făm programările, trece acolo duminică la ora 7 fix un machiaj. Și pot să scrii Nașa, pentru că Nașa ta mi-a recomandat-o și nu știu cine e. Te mai gândești un pic, nu? Ok. Te mai gândește până atunci o scot la plimbare să o mai răcoresc. Am ieșit la plimbare pe pistă. Ba!
Și încerc să o fac să mai spună mama sau tata. Că nu mai vrea. O spus de câteva ori și gata. Acum doar se enervează. Și acum are față de nervoasă. Ne dă cel de-al 6-lea dințișor și suntem supărate. Michaela? Să vă arăt genuțele mele și lumina soarelui. Uitați-vă la ea ce nervoasă, nu mă pot abține din râs. Na, bagă în gură. Deci o bagă în gură și mi-o aruncă foarte departe. Să nu arunci, bine? Să nu arunci, a zis. Și cu mama? Cum a fost la plimbare? Mami, cum a fost? Da? Cum a fost la plimbare? A fost fain? Zi mișto? Spune mișto? Ce-i chemoasă? E geloasă. E jelly.